Recuperarea medicală are o importanță deosebită în tratamentul herniei discale. În stadiile incipiente, fără compresie importantă și în funcție de statusul biologic al pacientului se poate opta pentru un tratament non-chirurgical, respectiv medicamentos, antialgic, antiinflamator și decontracturant muscular, asociat cu ozonoterapie, fizioterapie și kinetoterapie. Studiile clinice și rezultatele tratamentului din ultimii ani demonstrează eficiența terapeutică a ozonoterapiei. Metoda are la bază administrarea unui amestec de oxigen ozon repetat subcutan, paravertebral, asupra segmentului de coloană afectat. Procedurile sunt bine tolerate și în general nedureroase, cu excepția unei dureri localizate la locul injecțiilor, de durată scurtă. Terapia cu ozon acționează prin mai multe mecanisme. Ozonul reduce durerea determinată de inflamația de la nivelul fragmentului discal prin diminuarea compușilor proinflamatori. Reduce durerea prin hiperoxigenarea zonei herniate. Rădăcinile nervoase și în special cele senzitive sunt sensibile la anoxie producând durere. Ozonul micșorează dimensiunile fragmentului herniat și stimulează repararea tisulară prin activarea fibroblastelor. Când pacienții amână tratamentul recuperator, se poate ajunge la necesitatea intervenției chirurgicale. Scopul operațiilor de hernie de disc este de a reduce presiunea exercitată asupra nervului, ameliorând astfel durerea și simptomele asociate. Medicii pot apela la diferite tehnici pentru a reduce această presiune, dar cea mai potrivită va fi aleasă în funcție de particularitățile pacientului. Discectomia deschisă este una dintre intervențiile posibile, implicând îndepărtarea secțiunii herniate a discului. Laminectomia implică îndepărtarea totală a laminei, în timp ce laminotomia presupune eliminarea parțială a acestei componente. Ambele proceduri implică efectuarea unei incizii mici și îndepărtarea porțiunii dorite de lamină, ulterior fiind necesară discectomia și îndepărtarea herniei. După o laminectomie sau laminotomie, pacienții pot necesita o fuziune spinală pentru stabilizarea coloanei vertebrale. Această intervenție implică unirea a două segmente osoase prin intermediul unor șuruburi. Înlocuirea discului deteriorat cu unul artificial reprezintă o alternativă la fuziunea coloanei vertebrale. În urma montării unui disc artificial, durerea și rigiditatea vor fi mai mici decât în cazul procedurilor de fuziune spinală. Recuperarea medicală este un pas foarte important în vindecarea după o intervenție chirurgicală. Indiferent de stadiul herniei, fie că vorbim de o hernie discală în fază medie sau de hernie de disc operată, la Nuclinic ajutăm pacientul să-și recapete postura corectă, să-și tonifieze mușchii spatelui, să mențină mobilitatea coloanei cu efect consecutiv asupra reducerii durerii. Programul de ameliorare în hernie de disc se desfășoară pe parcursul a 12 zile. Costul este de 2880 de lei pe pacient. Clinica se află în stațiunea Moneasa din județul Arad. Programări la numărul 0741039292 sau 0757571635. Vă așteptăm cu drag!